Astăzi o să jucăm Steel Brainrot. Uitați că eu am 1000 IQ și mi-am Rainbow Team Cheese. Ok, asta. Nu știu, ce mă punem în dacă îmi pierd din asta, nu mă interesează. Am venit să aduc. Bun, hai să mai vedem. Stați că trebuie să eu țin. Stați. Bun, nu pot da loc pe... Bun. Vedeți. Loc băieți degeaba că nu e nimeni. Dar nici nu vreau cine să dau stil. Dar nu-i problemă. Pentru că astăzi ne jucăm Steel Brainrot. O să urmeze partea a doua. Pa, pa!